Te poate ajuta alimentația să previi sau să ții sub control starea de oboseală pe termen scurt, dar cea pe termen lung, numită oboseală cronică. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit și în acest video vreau să-ți vorbesc despre acele aspecte ale nutriției la care să fii atent, mai ales dacă ești sportiv. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Sfaturile nutriționale pentru gestionarea oboselii cronice sunt adesea nespecifice și vagi, deoarece atât cauzele cât și consecințele oboselii sunt variate și uneori nespecifice. Oboseala cronică poate fi o manifestare a mai multor situații, cum ar fi supraantrenamentul, boli virale, infecții ale căilor respiratorii superioare, nutriție inadecvată, deshidratare, tulburări alimentare, somn insuficient, stres psihologic, anxietate sau depresie. Am vorbit despre aceste aspecte într-un alt video. Găsești link aici sau în descriere. Sunt 3 aspecte importante la care trebuie să te gândești: aportul total de energie, aportul de macronutrienți și cel de micronutrienți. Să le analizăm pe rând. Nevoile energetice zilnice ale sportivilor variază între 2000 și 6000 de kilocalorii sau chiar mai mult. Luând în considerare constrângeri date de antrenament, somn și alte angajamente, susținerea unor niveluri ridicate de cheltuieli energetice pe perioade lungi de timp, printr-un aport alimentar adecvat, reprezintă o provocare pentru majoritatea sportivilor. Densitatea calorică mai redusă a dietelor cu aport mare de carbohidrați și aport redus de grăsime, așa cum se întâmplă în cazul sportivilor de anduranță, fac sarcina și mai dificilă. Aportul inadecvat de energie, alături de masa corporală scăzută, reprezintă caracteristici frecvente în sindromul de oboseală cronică și supraantrenament. La sportivele la care aportul de energie este de 1250-2000 de kilocalorii pe zi, poate să apară amenoree, accidentări frecvente, iritabilitate, incapacitate de concentrare, depresie și performanță atletică sub așteptări. Aportul de energie este un factor critic în etiologia oboselii cronice, deoarece determină și aportul potențial pentru macro și micronutrienți. Spre exemplu, o femeie tipică ar trebui să consume 2350 de kilocalorii pentru a acoperi doza zilnică recomandată pentru magneziu. În consecință, sportivii cu aport energetic inadecvat înregistrează aporturi reduse de vitamine și minerale. Iată ce soluții îți propun. Asigură-te că ai o greutate adecvată. Pentru sportivii cu echilibru energetic negativ, o creștere de 200-300 de kilocalorii poate inversa multe simptome asociate cu oboseala. Îți recomand să ai mese frecvente și gustări planificate, ușor de transportat, care te vor ajuta să fii într-un bilanț energetic pozitiv înainte de antrenament. Alegerile tale alimentare trebuie să fie bogate în nutrienți. Deoarece gustările pot contribui cu până la 30% din aportul alimentar la sportivi, este important să se ia în considerare contribuția lor nutrițională. Mesele lichide, dense în nutrienți, sunt utile în special pentru sportivii cu apetit redus. În acest sens, poți să folosești produse speciale pentru sportivi. Să vorbim despre aportul de carbohidrați. Există o corelație între aportul de carbohidrați, leziunile musculare și supraantrenament. Se știe că sportivii care fac efort fizic în zile la rând experimentează epuizarea cronică a glicogenului muscular și instalarea oboselii dacă nu reușesc să-și asigure un aport suficient de carbohidrați. În plus, un aport optim de carbohidrați permite mușchilor deteriorați să stocheze mai mult glicogen, poate atenua creșterea nivelului de cortizol și raportul neutrofile-limfocite, crescând astfel funcția sistemului imunitar și pot contracara epuizarea glutaminei. Studiile recomandă un aport de carbohidrați de 5-10 grame pe kilogram de masă corporală pe zi, în funcție de durata efortului. În cazul antrenamentelor mai lungi de 90 de minute, ai nevoie de 30-60 de grame de carbohidrați pe oră. Dacă durata între ședințele de antrenament este mai mică de 8-12 ore, trebuie să consumi 1 până la 1,5 grame de carbohidrați pe kilogram la scurt timp după primul antrenament și apoi să continui cu 50-100 grame de carbohidrați la fiecare 2 ore. Gustările optime pentru refacere au un raport glucide-proteine de 3:1 și pot include iaurturi cu fructe, milkshake, smoothie de fructe, sandvișuri sau biscuiți cu brânză slabă sau carne de vită, pui sau curcan. Dacă îți lipsește pofta de mâncare, sunt de folos sursele de carbohidrați cu conținut redus de fibre, de exemplu, iaurt cu fructe, sucuri de fructe, prăjituri de casă cu fructe. Băuturile cu carbohidrați sunt de asemenea utile pentru că te ajută să îți atingi și obiectivele de rehidratare. În continuare să discutăm și despre proteine. Se știe de mult timp că malnutriția proteică se asociază cu un sistem imunitar deprimat și cu o susceptibilitate crescută la infecții oportuniste. În timpul efortului susținut există o creștere semnificativă a catabolismului proteic net, care crește necesarul de proteine al sportivului de 1,5-2 ori față de sedentari.
Pe baza studiilor, aportul proteic recomandat sportivilor care fac antrenamente intense sau lungi sunt cuprinse între 1,3 și 1,8 grame de proteine pe kilogram de masă corporală pe zi. Dacă este necesară hipertrofia musculară, este posibil ca aportul de proteine să crească până la 2,5 grame pe kilogram corp pentru a asigura un bilanț pozitiv de azot. Ingestia concomitentă de proteine și carbohidrați după efort poate reduce catabolismul, favorizând un mediu mai anabolic și ajută la o refacere mai rapidă. La final să vorbim și despre micronutrienți. Aceștia joacă un rol important în producerea de energie, sinteza hemoglobinei, menținerea sănătății osoase și funcție imunitară adecvată. Efortul fizic intens provoacă stres oxidativ care poate copleși sistemele antioxidante cu rol de protecție. Aceste sisteme includ vitaminele antioxidante E și C și antioxidanții tiol care sunt interconectați într-o rețea antioxidantă. Unele studii au arătat că sportivii bine antrenați ar avea un nivel crescut de enzime implicate în metabolismul oxidativ. Există de asemenea dovezi că suplimentarea cu compuși antioxidanți poate spori efectele protectoare. Dacă sunt suspectate deficiențe de vitamine, un supliment cu multivitamine și minerale, care este bine echilibrat și nu oferă mai mult de 50-150% din doza zilnică recomandată, poate fi recomandat, alături de o alimentație optimă. Utilizarea fără discernământ de vitamine și minerale trebuie evitată. Beta-carotenul poate funcționa ca un prooxidant, iar în prezența fierului, vitamina C poate fi de asemenea un prooxidant, făcând astfel mai mult rău decât bine. Studiile recomandă cantități între 400-1000 de mg vitamina C pe zi, 400-550 mg tocoferol și 10-30 de mg de beta-caroten. Și mineralele sunt importante, în mod particular zinc, fier, seleniu și calciu. Când este prezentă amenorea, suplimentarea cu calciu ajută oasele să se dezvolte corect și să mențină densitatea optimă. Deficiențele de zinc, fier și seleniu se manifestă prin diminuarea concentrației moleculelor importante pentru eliminarea radicalilor liberi. În plus, fierul poate avea un efect direct asupra metabolismului oxigenului, iar seleniul reglează biosinteza prostaglandinelor. Având grijă la toate aceste detalii importante, vei putea să previi și să ții sub control starea de oboseală. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!